Ce faci, Ciprian? Cipi, ce faci, Cipi? Te-ai trezit cum ai dormit? Taci, bă, taci! Face, bă, Taci! taci, Taci! taci. Ai pus-o. Ceartă-i! Da, dacă m-a bătut omul ăsta în dimineața asta. Da, stăptărice mei, vă rog frumos, da, stăptărice. Alișor să rămână, mulțumesc. Da, stăptărici, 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 stăptărici! Mai avem puțin șurcămăligă ai mei. Foarte puțin mai avem. Foarte, foarte puțin mai avem șurcămăligă. Dorim să rămână, doamne membru,